trecut în timp. Am luat-o în mașina voastră până aici. Și eu m-am de apa aia la băiatul ăla. N-am văzut-o. Că mergeam, aveam 100 ceva. Spuneți, ce s-a întâmplat? Ce se întâmplă? O căprioară mi-a sărit din boscheți drept în fața mașinii, am luat-o în plin, s-a spart radiatorul și atâta tot. Și căprioara? E moartă, e în fața mașinii. Puteți să o filmați dacă vreți. Dar cum a ieșit din... Alerga probabil, n-aveam de unde să o văd, că sunt numai copaci aici, uitați-vă și voi. Și dintr-un copac din ăla mi-a sărit drept în față. Am luat-o în plin, nici n-aveam cum să o evit, n-aveam ce să-i fac. Am pus eu frână, dar degeaba. S-a ridicat și capota în parbriz, nu mai vedeam nimic. Am frânat, motorul s-a oprit, frâna nu mai ține ca lumea, aia a fost, ce să-i fac? Da, văd că aveți destul de mari avariile la mașină. Păi da, vă dați seama că destul de mare căprioară, nu e un cățel. Să strâmbă, cât de rezistentă credeți că e tabla asta? Mi-a ridicat capota, probabil că s-a desfăcut și aia a făcut dauna, că s-a ridicat capota mai mult. Bine că nu s-a întâmplat ceva mai rău, putea să... Păi puteam să pierd controlul, să mă duc pe câmp sau să intru în vreunul care venea după contrasens. Noroc că am ținut volanul drept și am încălcat frâna cât am putut de tare. Aia e. Fără motor, frână n-ai. Și acum ce faceți? Aștept să vină cu platforma să mă ia, să vină poliția să constate decesul căprioarei și cam asta e. Ce pot să fac? Asta e. Cred că e de ajuns. Da, vreau să fac și bani, să iau poliție. Nu am ce să fac, trebuie să vină. Dați voi un telefon la poliție. Dați-mă de acolo, vă rog. Vă dau de la mașină? Haideți să faci mașina cu aceea. Facem mai sincer mașină. Nu mai pot. Nu mai săracul.